Salutare toată lumea la un nou episod de Minecraft! Zici ceva. Aici cu noi și eu aici, Daniela. Dar n-avem... Da. Bă, Nu uitați dă-și de like și subscribe. Păi... îți fac și ție un pic X-Iron. Sau așa, sau așa. Ca să luăm gold-ul. Nu știu. Poftim? Să rămână. Ultima dată am rămas aici. Hai să vedem ce mai explorăm noi pe aici. Davide? Da. Bă, noi cum eram? Noi eram plicați în căutare? În aventură, practic? Nu Da. mai țin minte. Și rămăsesem în cave. Ca să luăm minereuri. Da. Din păcate azi suntem fără eu cu mine. Da. Păi nu. Nu, păi n-am fost cu el în primul episod. Ba da. Aici eram cu el. Da? Da. Doar cu el. Înțelegi? Din cauza că pe el nu-l las în cursul săptămânii și na, că e cu învățatul. Na, școală. Mamă, Oricum și eu abia am dai voie seama, după ce îmi fac temele. clasa 5, îți dai seama. Eu am avut noroc că nu ne-a dat teme. Mamă, dar să mă bată băieții, am găsit aici niște iron. Am 53 din 30. Pică lavă. Dacă vrei lavă, e deasupra noastră. Avem nevoie de apă. Mi-e frică. Gata. Uite cum pică. Am astopat-o. Mare scheleți. Mare scheleți ce vin spre mine. Hai să te văd. Doi! Bă, te rog frumos să vorbești română la mine pe video. Mamă, au tras unul în altul. Mai am o jumătate de inimioară. Nu muri doar. Unde ești? Să-ți arăt cum e viața! Da, scuzați fundalul. Bine, măcar s-aude, frate meu, pe fundal. Da, s-a auzit. Da, nu-i S-aude? problemă. Pentru că... Dai și tu. Dacă știi și tu să editezi, dai. Păi n-am program. Ca lumea. Fuck. Pentru o secundă crezusem că am găsit diamante. Poți să mă bată tataia. Ce? Eu? Ok. Așa vreau. De 7 lei. Dacă am bani. Așa. Nu e al meu. David, lasă episodul, dă-te. Hai să luăm. Da, unde urcă apa asta? Că vreau și eu să iau. Trage un scheleton după mine. Așa o mare zombală. Dar vezi că te auzi încet. Da, știu, pentru că mi-a dat microfonul mai încet. Da, aici. Da. Mor! A fost lag! Știi de ce a fost lag? De ce? Mi-a căzut mie mare nisip în cap. Ar trebui să vorbești puțin mai tare, dar nu contează. Noi mai vorbesc mai tare de acum. Sau să-ți dai microfonul mai tare. Nu! M-a luat la 3, păzește un zombalou de la mic. Mie să nu vină măsa. Dar tu unde ești? Mai departe, mai departe. Am găsit alea ale noastre. Ne scuzați, domnul Creeper, astăzi este interzis
să mă accesați. Programul de astăzi este să dau în dumneavoastră și dumneavoastră să nu mă vedeți. Unde mi-a dispărut apa? Deci, Dani, poți să-ți arăt pe filmare că aveam apă și a dispărut. Fain, fain. Trebuie să mă duc să caut apă. Știi ce o să trebuiască să fac? Ce? Să mă duc să îmi fac și o moră. Amândoi va trebui să ne facem. Te fac eu full. Stai așa. Alt creeper. Dă-te. Am găsit obsidian. Cum n-ai ai găsit Gata, obsidian? vezi că eu o să fac portalul spre Nether. Da, îți recomand să poți să-ți dau un tipi pe mine? Da, nu știu unde ești. Îți dau eu tipi. Nu, acum destul la mine. Păi eu vreau să vii la tine. Eu vreau să vii la mine. Păi și eu vreau să vin la mine. Stai ăla, că vreau să iau niște iron și să fac portalul. Dacă n-ai... Dă-ți acum. Bă, da... Deci lângă iron, fix lângă iron era și gold. Da, bossule, dar eu am dat am dat aici de vreo 3 părți. Fiecare cu lavă. Ai și de lavă acolo? Piscine de lavă? Nu piscină. Ce, tu ai dat de piscină de Da. lavă? Nu am piscină. Hai să pap pe lângă lavă. La ce layer suntem? Suntem la layer 11, putem găsi diamante. Nu știu că sunt la 11, eu sunt la 26, mâncați-și. Eu sunt la 11. Păi tu mâncați-și că te-ai dus, am 15 gold. Da, mâncați-și dura, dar știi ce fac eu cu Și mâncați-și, am descoperit un dechibul extrem de mare. Am găsit partea a cave-ului. Inima. Cum aș zice Tu ești eu. poetul Dani. Cam așa, cam... Bă, pe aici nu... Vezi că eu mă apuc să fac portalul. Da, am înțeles, nu trebuie să-mi zici de 2 ori. Eu nu știu ce să mai fac cu iron. Nu mai încep să fac nimic. Ai căzut în lavă. Nu. Altceva. N-ai murit. Hai că mai încerc aici. Mamă, Dar nu mi se face ca lumea. Și nu înțeleg de ce. Am oprit și apa, ce prost sunt. O nebună, o lavă nebună! Car! Să-mi spui dacă găsești piscină de lavă. Piscina de lavă nu. Nu am găsit momentan, dar lava am găsit. Bine, tocmai ce am oprit-o. Una dintre ele. Bă, am 2 stacuri de iron. Dacă găsești redstone, să-l iei pentru XP. Ce? Dacă găsești redstone, să-l iei pentru XP. Am găsit obsidian. Cum ai găsit obsidianul? Din nou. Bă, mâncați-și gura. Hai, Trebuie dăm să-ți dau- tipi la tine. Nu, stai. Era să fac cea mai mare prostie. Gata, Ce m-am gata. speriat! Da, știu. Fii atent. Ți arăt aici. Bă. Nu e bine. Nu cobor. Am căzut în apă! Căzusem în lavă și am astupat toată lava. Știi care-i faza? Care? S-a auzit un pic tactul pe fundal. Nu e problemă.
Aceler. 33. Bă, la ce level sunt? 26. O să cobor. În partea asta. Bă, în partea asta. Uite o bucată de obsidian. Lerule. Mama, am găsit furnal și cu crafting-ul. Te super Bine, dacă zau băieți. tipii la mine? Să ne luăm astea și să punem ce mai avem de pus și apoi să plecăm? Te super că n-ai cheat-uri? Dă tipii la mine. Și să ieșim din cave? Da, Da, vin acum. am stat destul. Unde mi sunt chesturile? Unde sunt chesturile, mă? Bro, Uite aici. pe unde e chest? Care e chest? Nu chest, mă. Păi da, nu sunt ale mele. Sunt ale noastre astea. Am ciordit. Fugi, bă! Bine, îți dai seama că eu o să fiu nevoit să urc Ce acum prost pe sunt sus. că am făcut, sunt mai prost ca noaptea. Am. Vreau să-și cer să-mi fac un pickaxe de iron. Dar nu mai e nevoie. Știi care e faza? Care? Sunt nevoit acum să urc. Că nu De mai ce? știu ieșirea. Păi nu mai știu ieșirea. Tu să apoi sau... Nu, că va trebui să urcăm amândoi. Stai o leacă să se facă Îți dau astea. tipi pe mine, îți dau tipi pe mine, nu-i problemă. Și ori mai repede. Da, nu-mi dai, îmi dai când îți spun eu să-mi dai. Nu, ce prost. Așa. Vezi că ți-am făcut și ție niște AirPods-uri. Adică AirPod-uri. Și pentru că o să mergem în Nether, vezi că o să fac două căscuțe de gold. Ca atunci când să mergem în Nether să nu ne atrage Da. piglinii. Dacă dăm de piglin. Stai încă puțin. Ai ajuns sus? Hai că am ajuns. Cât mai ai? Sunt la stratul 56. Am dat de dirt. Să mai nu-mi trebuie dai acum, că îți spun eu când să-mi dai. Nu. Gata. Am ieșit. Nu-mi da, nu-mi da, nu-mi da. Plouă afară. Am ieșit în mare că... Între timp să fac și un flint. Am ieșit în jumate câmp, jumate. Ce s-a întâmplat? Adică ce s-a întâmplat? Stai încă 2 secunde. Bă, uite torțe pe aici. Pe acolo am intrat noi. Nu. Dăm tipi, dăm tipi. Am dat. Uite, vin încoa. Vezi că ți-am aruncat aici. Ce ai făcut? De ce ai inventarul full? Eu? Hmm? Eu nu știu de ce l-am full. Tu de ce zici? Am două chestplate-uri de plână. Doamne, de Poți să leather. vorbești puțin mai tare, te rog? Am două chestplate-uri de leather, poate da. Stai că-mi dau un pic microfonul mai tare, că nu mai e frate la mine în camera. Ce zici acum? Da, e mai bine, e mai bine. Unde ești? Aici. Hai în partea aia. Da, zic și eu.
Vezi că o să fac o șpârlă. Șpârlă! Dacă te Vezi că o să mă teleportez. De ce? De ce e pe peaceful? O să mă teleportez, da. De ce e pe peaceful? Nu e pe peaceful. Bă, da, e Ești pe prost. peaceful. Nu e adevărat, uite-te din nou, prostule. Man, e pe peaceful. Ești prost? Acum ai dat pe easy, era pe peaceful. Așa ți arătați. A, da. Hai să arăt unde am ajuns, să-ți dau tipi pe mine. Nu, cred că... Hai să arăt. Da, nu, o să te întreb cum am ajuns, cum de-am ajuns aici. Păi chiar asta fac. Nu mai contează, nu mai contează hack-uri. Dani trișează, băieți. Hai că am trișat! Adică să mă arăt! Emeralde! Da, de asta nu mai pot eu de emeraldele tale. Îl dau naibii de pickaxe de ăsta. Lasă-ți toate Dau gunoaiele. ăsta naibii. Te lași și pe tine. Păi ce, tu nu ești gunoi? Bă, dacă ai găsit emeralde, dă-mi-le, că eu mai am 4. Dar bănuiesc că ai avut și tu un pic creier. Bă. Păi știu, vreau să le... Păi da, da. Ai vrut, dar n-ai vrut. A, da, vrut, dar în mi-ai primul luat și... Cu ce naibii urc? Cu acacia aud. Pam, pam, param, pam, pam, pam. Mă duc, e sat lângă. Da? Da. Avem noroc. Clar că Dani are hack-uri. Da, și putem zice și de asta. De ce nu? Adică, dacă tu mă insulți că am hack-uri și nu ai încredere în... Așa, e sat lângă colea. Hai să vedem. Pat verde. Dă-l dracu. Îmi place mie, îl vreau eu. Pat verde. Nu mă Bă, dar interesează. de unde se iese de aici, mă? Contorn. Muchachi Monianiu? Da. Am găsit o rolă până acum. Pâsâci. Smoker. Îl dau naibii de smoker. E bun Mocaci. Dă-l naibii, că oricum am unul. Acilea e nimic. Bă, dar nu mai e mică, bă, ce răi sunt sătenii, bă. Uite chest. Bread. Na, în rest n-am ce face. Banana bread? Is you? Da, da, da. S-a uitat nebunul la masă infinită. Muchachi Monianiu. Nu vreau. Ce naibii mai ești ca... Casa Ferrariului. Un diamant! Și pickaxe de iron. De unde diamant? Ai găsit diamant? Da. Tum, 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 tum. Dacă e David pe mine, răule. De ce? Pat! Dă-ți albastru frumos. Nu cum ai... Mamă, am mâncat o băf. Să moară băieții. Doamne băieții, să moară Gigi, mâncați-și gura. O filie de carne am mâncați așa deja. Sunt full. Bă, dar ce e cu templul ăsta? Vreau să intru. Urc și la etaj. Urcăm sus. Chest! E, pune. Aulu! Aulu, să moară pălan. Ce-ar Hai să furăm, Davide, unde? hai să furăm furnace-urile. Fură-le. Tu ești la mai ciorditor. Așa. Mânc și o pâne. Mă, să încerc să dau un trade. Ce faci, mă? 20 de astea pentru un emerald. Du-te, mă, de aici. Bă, va trebui să ne facem o casă undeva. Aici? Nu. Nu aici. Păi da, altundeva, da. Unde o să reușim să facem și portalul. Hai, prinde share. Ne Stai întâlnim mă în un sat. pic. Eu sunt în sat, mâncați-și.
Hai în sat. Ferar. Ce-mi dă brick? N-am nevoie de brick. Dă-mi asta de fer. Eu acum am văzut că am luat un bou stricat. Îl dau naibii. Am și bone. Bă, dar vreți chestplate-uri de leather. Luați-le, vi le pun în chest. Hai că dau eu chesturile de leather. Sunt bune. Or, stai să iau și niște... Mamă, dar unde mai bag să moară băieții? Așa, deci... Asta. Bă, eu sunt... Dai trade? Ne poate? Da, cartofi. Bă, da, nu m-am uitat ce au ăștia. Cam atât. Ia. Ia. Ce Iată, vină un sat, ne întâlnim. Trecem ca. Vreau să pun crafting-ul, să fac mai multă mâncare, îți dau și ție și apoi plecăm. Bă, Să dar căutăm o groapă cu lavă. Ești tu. Ești ladder. Eu n-am ce face cu atâta ladder. Bă, dar nu te uita și tu în chestul ăsta să moară, băieți. Bă, am și eu nevoie de crafting-ul ăla să nu-mi spargi. Fac și eu 2 pâini. Că am găsit de ăsta. Pac. Pac. E bun la ceva măcar. Ăsta l-arunc. Ulul l-arunc. N-am ce face cu el. Căcatul ăsta l-arunc. Melonurile le țin. Ține melonul. Am aruncat flint în stil un foc din greșeală. Ce era ăla? Ce mă ăla? Am aruncat un foc din greșeală. Păi dar ce e ăla? Nu știu ce e la flint în stil. N-am auzit de așa ceva. Mamă, cu Vorbește cine mă joc eu? Vorbește și de română, te rog. Triviete. Bă, ia și tu niște pâine. Săracule, că am un stec jumate. Și aveam pâine. Stai, mă să le las pe aici. Ia uite, mâncați pâine. Am un stack de pâine. Mamă, s-au strâns! Eu am un stac jumate. Acum s-au strâns toți poponarii pe acelea. Care face trade? Brick, n-am nevoie de brick. De-astea nu. De-astea nu. Empty map. O, 13 diamante! Și o sabie cu knockback. Nu merită. Hai că nu merită knockback. 13? Am crezut că ai zis 13 diamante. Nu. Emerald. Dă-mi repede, ai cărbune? Cât? Pentru ce? Să fac să-mi iau emeralde. Să mai iei una? Da, să mai iau una. Unde a fugit ăla? Uite-l. Dă-mi repede coul. Să moară! Mamă, mai am 8, am 9, mamă. Am 9 emeralde, mai ai? 9. Mai am 12 acolo, atâta. Dă-l! Tot! L-am dat pe tot. Bine este tot. Uite, îți las 5. Sau este. Stai așa, unde fuge, bă? Eu fug să mai caut coal. Ești aici. Du-te repede, du-te, că-l țin eu pe ăsta ocupat. Îl țin eu pe ăsta ocupat aici. Așa, verișoare. Cum e viața pe aici? Bă, unde fugi? Te-ai dus în casă, nu? Ai bubuie. Duci în casă, nu? Nu mai pleci tu de aici. Bă, când am zis că nu mai pleci de aici, nu mai... Mama, cât zombie! Bă, când îți zic că tu nu mai pleci de aici... Că nu pot pleci pe partea așa. Bă, când... Da, păi cam atâta și cu episodul de azi. Pentru data viitoare o să-mi iau și o sabie cu knockback. Și o să mai jucăm noi puțin off-camera, să mai facem rost de coal. Ca să mai luăm emeralde și o să luăm sabia pe episod.
v-am pupat și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Așa fie vorba între noi, am luat eu un stack după creative.